mulțumesc în primul rând că ați acceptat să veniți la acest scurt interviu. Pentru cei care ne urmăresc, aș vrea să le spuneți cu cine am onoarea de a sta în această seară. Salut, Gabi, Stefan Botea mă numesc, Product Solution Huawei România. Mulțumim mult că ne-ai invitat. Am avut niște surprize foarte plăcute să ascult discuțiile de astăzi. Să precizăm că suntem la un workshop al Asociației InterLAN, un workshop de natură tehnică, unde s-au discutat tot felul de probleme și tot felul de soluții pentru problemele respective. Iar una din soluțiile propuse astăzi a venit din partea voastră, înțeleg. Vorbim despre tehnologie nouă și migrarea la tehnologii noi. Ce poți să ne spui despre această nouă tehnologie? Este foarte interesant că evoluția tehnologiei trebuie să țină cont de ceea ce se află în moment în spațiul tehnic. Și atunci orice evoluție trebuie să fie fără a face modificări asupra rețelei existente. Și astăzi ne-am gândit să discutăm despre viitoare tehnologii PON, plecând de la o soluție existentă de GPON către cea de 10G PON, care este un add-on cu aproape 4 ori mai bună performanță decât tehnologia existentă. De ce ar face un operator național, de ce ar face acest upgrade? Există un necesar de bandă? Care ar fi motivele pentru care ar trebui luate în calcul înainte de a face acest pas? Foarte bună întrebarea. Motivul cel mai ușor de discutat ar fi să spunem, de bandă, dar aș lăsa un pic deoparte acest lucru și aș vorbi mai degrabă despre serviciile utilizatorilor finali care practic împing modificarea rețelei. Deci în momentul de față vorbim de serviciile care cer modificarea rețelei. Și sunt servicii cu valoare de bandă mai ridicată, cum ar fi realitatea virtuală sau gaming-ul sau chiar televiziunile de tip 4K sau 8K, care vin cu niște cerințe specifice de bandă și de delay și JIT, adică întârzierea pachetelor, mai exact. Și această tehnologie vine să rezolve aceste probleme. Crezi că România e pregătită pentru astfel de tehnologii? E nevoie de astfel de tehnologie în România? Cred că da. Cred că trebuia să înceapă această pregătire un pic mai devreme. Probabil că pandemia a avut un mare, să spunem, rol în întârzierea ei, dar cred că acum se pot recupera foarte ușor acești pași. Astăzi ai avut o prezentare despre tehnologia XGSPON, la modul general, și am văzut oameni interesați, care i-am văzut că au interacționat cu tine, ți-au pus întrebări. Cum ai văzut comunitatea InterLAN astăzi? Eu mă simt privilegiat că am onoarea să lucrez cu oameni din România. Tehnicienii din România sunt niște oameni foarte, foarte bine pregătiți și acest lucru s-a văzut mai de mult timp, pentru că România este una din țările la care acoperirea cu fibră optică este foarte, foarte bună. Oamenii din România sunt foarte bine pregătiți și deschiși în acceptarea noilor tehnologii. Probabil că nu cunoșteau încă motivele determinante de a accepta noua tehnologie. Cred că astăzi le-am enumerat și am enumerat și beneficiile care duc la migrarea către rețelele de tip de tehnologie nouă. Au fost momente în care colegii mei au pus în dificultate? Nu aș spune că m-au pus în dificultate, ci mai degrabă că au ridicat niște probleme noi, la care un furnizor de echipamente nu are experiența necesară, operațională vorbind, să răspundă la aceste întrebări. Dar cred că o colaborare mai strânsă între utilizatorii tehnologiei și producătorii tehnologiei duce la rezultate benefice, să spunem. Îți mulțumesc mult! Now, I'm switching to one of our ladies for today. So, now, let's switch to one of our lady for today. Who are you? Why are you here? Hello, so my name is Giselle. I am the channel sales manager from Huawei Romania. Thank you so much for InterLAN for inviting us to be at your workshop today. It's very nice to meet all the members of your association. Why are you here? Why a manager to be on a workshop with technical guys? Well, I would start by saying I wanted to join because of you, because I know you. But being from Huawei and
I would have to correct you. I'm not really just a manager. You know, I prefer myself as a salesperson. And but I came here with my team. I brought 4 people with me from Huawei today, and we want to meet the members of the association first of all, and we want to understand what are their needs, and we want to show them the devices we have from Huawei. Maybe it will be in their interest, maybe it's not something they're looking for, maybe they're looking for something else. You cannot know the requirement of the market if you don't come and meet the users, let's say, of this equipment. And I would say it was very useful for us. We did manage to discuss with a lot of people today, and then we also understood what was the issue they're facing, what was the limitation they might, contest about with our device, and then we will find ways to solve the issues for them. This is my job as a salesperson, I would say. Okay, from your point of view, today you met some of InterLAN community. How do you feel around them? How do you feel the community? Actually, it was very positive. So I've been to many of the workshops in my career, and today I actually saw a lot of discussion. People were very open and very free when they're discussing. When you present them a topic, they are not, shy to express themselves, which is very, very good. I think, it shows the members of InterLAN, you're a very tight-knit community, and I saw a lot of experience being shared, a lot of the knowledge that some member might have received from some international conferences, and they will share it here. It's a wonderful environment, in my opinion. Okay. Thank you very much. At the end, some words for our colleagues from our community? I would say, from Huawei side, we're working with all types of partners and customers. And in the Romanian market, we understand the competition and the market situation. I would want to say, as a vendor, we're here to support all kinds of problems you may face, and we are also technical. So our team members want to discuss the technical questions you may have, or the difficulties you're facing. I think as a vendor, one of the most important job is to support, and we're here for that. So yeah, we're open. Contact us. Thank you very much. Nice to have you here. Thank you very much. And let's hear good news in the future. For sure. Thank you. Thank you very much. Thank you for having us.